Bun venit la etalarea semnelor de pământ pe Tarot Lovers. Să vedem ce avem pentru voi. Prima etalare este pentru ascendent, lună, soare în Taur. Ce avem pentru Tauri? Care sunt energiile curente pentru Taur? Nu uitați, este o etalare generală și toate energiile vin pentru că vă atrage ceva. Puteți să aveți ascendent, lună sau soare în Taur. Dar este o atracție. Poate uneori, pur și simplu, mergeți pe internet și găsiți o etalare și vă atrage pur și simplu să o ascultați. Ce lucru este pentru voi? Nu trebuie neapărat să aibă un nume. Avem echilibru, regele de săbii, 3 de bâte, 8 de bâte, 5 de spade și 8 de cupe. Cineva vrea să plece într-o călătorie, dar în același timp sunt planurile pe care ți le-ai făcut și parcă se răstoarnă ceva, nu este cum ți-ai propus. Dar aici aveți și niște acte, pentru că aveți regele de spade și asta înseamnă că trebuia de fapt sub orice formă să ieși din ceva care de fapt era toxic, dar poate încă mai acceptai sau gândurile tale erau acolo. Cavalerul de săbii. O decizie rapidă pe care o vei lua. Cercetare. Iar aici avem regele de bâte. Deci, în special, pentru cei care aveți de-a face cu o boală. 5 de spade și 8 de cupe, veți găsi, dacă veți căuta, bineînțeles, veți găsi ceva care vă ajută să ieșiți din situația în care sunteți. Dar trebuie doar să cercetați, trebuie doar să întrebați. Dar pentru unii dintre voi eremitul este o muncă de cercetare. Poate unii dintre voi câștigați un post, ceva la care ați vrut foarte mult și pentru unii poate fi un nou job. La altceva v-ați gândit, dar altceva vine. Da, e o întoarcere de situație, este de la zero. Voi poate așteptați niște vești bune pentru un loc de muncă, genul acesta, dar 8-ul de bâte este față în față cu 5 de spade. Parcă știați că ceva complică lucrurile și parcă știați că se întâmplă ceva, dar vedeți voi în momentul în care voi discutați despre o problemă aparte și este ca și cum o spuneți verbal peste tot, pentru că aveți cavalerul acesta de săbii, ceva care voi v-ați propus ia o întorsătură. Este ca și cum din cauza furiei pe care o aveți, ați atras problemele respective. Ați complicat, de fapt, lucrurile. Nouă de bâte. Multe obstacole pentru a înțelege că nu trebuie să luați calea respectivă. Este cu totul altceva. 4 de cupe,
Este, de fapt, o nesatisfacție emoțională. Ceva care vă face să plângeți, ceva care vă nemulțumește, dar, de fapt, nu este un motiv anume. 8 de bâte. Împăratul. Posibil să fie probleme la locul de muncă. Zece de spade și 5 de spade. Este o plată karmică sau este ceva la care vă pune efectiv în genunchi. Sau poate unii dintre voi chiar simțiți dureri în genunchi. 4 de bâte cu eremitul și 6 de monede. Asta înseamnă că în momentul în care voi doriți cu adevărat să schimbați un job, va trebui să nu spuneți la absolut nimeni și să încercați să găsiți o soluție, iar 6 acesta de monede sunt de fapt ceva mai mult bănuți. Dar cu regele ăsta de bâte aici, aș spune 4 de bâte, și regele de bâte poate fi un imobil. Ori vindeți, ori cumpărați un imobil. Viața amoroasă este frumos aspectată și sunteți tratați regește. Nebunul. Riscați ceva. E ceva extraordinar de frumos în momentul în care aș spune că aveți de face cu o călătorie cu persoana iubită, dar nebunul acesta, fiți foarte atenți ce afirmați, pentru că e un risc. Cum să evitați acest 10 de spade cu 8-ul acela de bâte? O veste la care parcă voi însăși sunteți pesimiști. Gândiți-vă numai la ce este pozitiv. Nu lăsați negativitatea să intre în minte. Ce ar trebui să știi? Că există o oportunitate și că acesta este adevărul. Iar împăratul poate fi și cineva guvernamental, cineva care a încercat poate să-ți încurce ceva. Și aici sunt două soluții și Marea Preoteasă este un secret, este ceva care te ajută pe ascuns. Soarele și iese soarele. Aici a fost, am senzația că a fost mâna cuiva care a vrut să blocheze ceva. Dar pentru unii, nebunul poate fi imaginea unui copil, poate fi imaginea unei aventuri cu persoana iubită, dar poate fi și eliberarea din ceva pe care ați așteptat-o, cred că mai bine de jumătate de an. Dacă nu chiar un an, pentru că este și roata, o întoarcere de situație. Cert este că vi se dă să cercetați și să vedeți din nou eremitul din nou și 8 de monede. Mare atenție dacă intrați în ceva în care cercetați. Parcă aveți două opțiuni și nu vă decideți care din ele este bună, pentru că parcă se confruntă una cu cealaltă și aici este temă de cercetare, mai ales cei care studiați, sau poate un proiect pe care îl faceți, găsiți niște informații secrete cu Marea Preoteasă și parcă nu sunt la fel, ceva se confruntă între ele. Va trebui să luați ce este într-adevăr total diferit, nu ce este la fel. Total diferit, pentru că numai atunci veți înțelege cum au fost făcute, de ce
în aparență fiecare a scris cartea respectivă sub forma în care a trăit-o sau sub formă la ce a cercetat anume. Pentru că voi aici aveți un proiect extraordinar de bun, care va aduce succes. Și este un succes peste hotare. Este o oportunitate pe care trebuie să puneți mâna. Deci, se întâmplă ceva, sau mai bine zis, prin pesimismul vostru încercați poate să atrageți ca și cum ceea ce îmi doresc nu se va întâmpla, dar o răsturnare de situație va aduce de fapt care este calea voastră. Și pentru unii dintre voi să știți că poate chiar doriți să cumpărați un teren sau o casă, pentru că aveți aici ceva care vă ajută. Sau unii dintre voi, șasele ăsta de monede, poate faceți ceva filantropic. Donați ceva. Mergem mai departe cu cealaltă zodie. Numai bine, la revedere! Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Fecioară. Cineva care va fi invitat poate la o reuniune sau un eveniment special pentru că aveți 10 de cupe. Să vedem ce aveți. Ops, un nou început, cineva care se gândește poate să schimbe ceva în viață. Ce aveți? Oh, 2 de cupe, foarte frumos, diavolul. Romantism și pasiune. Ce mai avem aici? Avem asul de cupe, regina de monede, voi și 2 de săbi. Va trebui să luați o decizie, iar aici aveți pajul de cupe. Vă gândiți foarte serios la un proiect nou. Și 10 la acesta de cupe, regele de cupe, roata. E posibil pentru unii dintre voi să vi se propună ceva din străinătate sau un proiect foarte serios și mare. Poate unii dintre voi chiar de cercetare, pentru că aveți și eremitul. Va trebui să acționați foarte repede în momentul în care doriți să luați parte. Este un fel de invitație, aș spune. Diavolul. Diavolul aici vă spune din start să nu vă petreceți timpul petrecărind. Aveți foarte mult de lucru, foarte mult de lucrat. 2 de săbii, regina de monede, este energia voastră. Pentru a aduce prosperitatea în casă trebuie să lucrezi foarte mult. 7 de monede, nu sunteți satisfăcuți cu ceea ce aveți și aici trebuie să luați atitudine. Este ca și cum închideți o ușă și deschideți altă ușă, care acea ușă va trebui să fie deschisă non-stop pentru ceva total nou, ceva mare. 9 de bâte, pajul de cupe. Ați fi făcut o călătorie, dar ceva vă împiedică și poate aveți niște responsabilități față de cei dragi și nu puteți să mergeți mai departe. Să vedem ce soluții avem aici. Pajul de bâte. Moartea, o schimbare, o transformare. V-am mai spus, transformările respective vin oricând și sub orice formă. Contează ce planetă vă influențează mai mult și ce aspect aveți în casa 8-a. Nu contează ascendent, lună, soare, ci contează pur și simplu pe tranzitul vostru, acolo unde sunteți, ce tip de astrologie aveți, folosiți orice, de fapt. Este ceea ce vă atrage intuitiv. Este exact ca și cum ai alege o piatră
semiprețioasă sau o piatră, te duci într-un magazin și pur și simplu acea piatră îți face ție impresie. Moartea aici îți spune că ai o transformare și că iei un nou job pentru că te atrage acel lucru și nu pentru că ai studiat sau ai experiență. Deci vrei să schimbi. Dacă nu, poate schimbi tactica de lucru. 2 de cupe, eremitul. Și am senzația că veți schimba ceva la locul de muncă. Diavolul din nou. În momentul în care aveți succes, este imposibil să nu apară inamicii, să nu apară cei care vă urăsc. E imposibil, adică n-ai cum. Până și vecinii te urăsc pentru că ai ceva. Să vedem ce aveți aici. Aveți de 2 ori diavolul, Marea Preoteasă, echilibru. Pentru că vă merge bine, poate chiar o să vă facă că aveți ceva ce deține puteri supranaturale sau sunteți vreun mag, ceva, un șaman. Nu vă puneți pe râs de acum, că problema este că toată lumea este invidioasă cum de voi aveți bani și cum de aveți oportunități. Asta e problema lor. Și ei cum ar putea să facă bani? Păi, muncind. Așa se fac banii. Muncind. Sub orice formă muncești. Și Marea Preoteasă e ceva mistic și aici este un har de la Dumnezeu. Iar pentru că voi munciți foarte mult pentru asta, sunteți legați poate foarte mult de mistic spiritualitate, de aceea se schimbă ceva. 7 de spade. Puterea, cavalerul de cupe. Cineva care încearcă să vă înșele. Trei de spade. O pierdere. Nu este pierderea voastră, poate auziți de cineva din familie, dar îndepărtat, că pleacă dintre voi, dar nu este durerea voastră, iar justiția este ceva care vi se face dreptate, deci veți lupta până se va face dreptate în ceva. Iar dacă este vorba despre un imobil, o proprietate, vei câștiga. Vei câștiga. Iar dacă cineva, pentru că aveți destui diavol și moartea, încearcă să vă inducă în eroare sau, știu eu, încearcă să vă facă rău sub alte forme, să-i zicem, singurul lucru care vă întotdeauna vă protejează este Dumnezeu. 10 de monede. Regina de săbii. Sunteți mai răi ca dracii. 9 de cupe. Măcar o dorință din asta va fi realitate. Împărăteasa, proprietate, o proprietate. 6 de spade, câștigul și Hierofantul. Câștigați în fața la tot ceea ce au vrut alții pur și simplu să vă distrugă. Și acest 10 de monede posibil să fie o moștenire. Iar dacă doriți să investiți ceva, ce nu știți, nu investiți. Iar Hierofantul cu siguranță este credința. Aici ai un fel de coordonare divină. E ceva extraordinar ce aveți aici.
extraordinar de frumos. Numai bine, la revedere, mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Capricorn. Ce avem aici pentru voi? Ia să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru voi? Cavalerul de cupe. Vă este dor de cineva, cei care sunteți mai în vârstă de fiu. 8 de săbii, o teamă, echilibru, Arhanghelul Mihail. Aici este un sentiment de neîncredere, aș spune. Pentru unii este un sentiment de neîncredere în dragoste, atunci de ce îți pierzi timpul cu persoana respectivă, pentru că înseamnă că nu vei avea niciodată încredere, iar pentru alții este ceva de neîncredere în momentul în care te gândești la un copil, chiar dacă e destul de mare, la sănătatea lui, genul acesta, sau nu ai vești. Justiția, asul de săbii și 3 de monede. Regina de cupe, regina de spade, asul de monede, îndrăgostiții, 5 de săbii. Deci din start, dacă te gândești să schimbi jobul săptămâna asta, nu o face pentru că vei pierde. O vei face la un moment de impulsivitate și 5-ul ăsta de spade vei pierde. Adică nu-i mai bună slujba respectivă decât cea pe care o ai tu acum. Dacă într-adevăr dorești ceva care să reușești, atunci înseamnă că trebuie să găsești ceva în care e o echipă de oameni. Cavalerul de cupe. La feminin, masculin poate fi un copil. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. 4 de monede, magicianul. Am senzația că vă rănește cineva din familie. 10 de monede, 3 de cupe, 5 de monede. Mare atenție la finanțe, posibil să pierdeți finanțe sau fie dați prin împrumut, fie vi se cer niște bani și dați singuri, dar știți din start că nu vor mai veni banii respectivi înapoi. Deci mare atenție. Dar pur și simplu simt o durere de la un copil sau o familie care vă rănește, pur și simplu. Cineva care vă rănește. Poate chiar mergeți la o petrecere undeva și vorbele rănesc. Justiția, 4 de săbii, 3 de săbii, cavalerul de cupe din start. Deci acest cavaler de cupe poate fi feminin, masculin, poate fi cineva care nu și-a luat niciodată nicio responsabilitate, care i-a plăcut toată viața să stea, lene, care v-a adus numai necazuri. Poate că aveți o karmă cu persoana respectivă, dar asta nu înseamnă că trebuie să-i duceți karmă, trebuie să-i lăsați în pace. 10 de monede, 2 de cupe. O colaborare cu cineva. Sau poate chiar este ceva care vine din devotamentul vostru pentru ceva. Cavalerul de săbii. Vei avea succes în ceva, dar după ce îți menții
atitudinea, lupți pentru ceea ce vrei, este un proiect, este ceva la care lucrezi sau pur și simplu te ții bine pe picioare pentru a nu da niște bănuți munciți de ani de zile, strânși undeva și vine cineva să-i ceară pentru simplu fapt că nu a muncit niciodată și gândul îi este la banii tăi. Regina de cupe, avem regina de bâte și 6 de săbii. Vă gândiți să faceți o călătorie undeva unde ați avut clipe frumoase și posibil să fie în exterior la unul din copii sau poate copilul respectiv vine către voi. Aveți regina de bâte, poate fi o fată care are copii și sunteți bunici. Să vedem ce avem aici. Împăratul, o decizie pe care trebuie să o ia pentru... Parcă îi se impune să vină în călătorie. O întoarcere de situație. Magicianul și roata. Pajul de săbii. E o veste la care nu vă așteptați și parcă vestea respectivă se folosește datorită cuiva care a luat niște decizii nesănătoase. Vedeți, piciorul acestui paj este pe un cap. Încerc să pun cât mai aproape. Deci, decizia respectivă s-a luat după cineva care a dat acea veste, dar de fapt vestea respectivă este o veste falsă. Este ca și cum s-ar muta cineva acasă sau vine acasă. Hierofantul. Un secret. Comunitatea din care face parte. Parcă este o respingere acolo. Regele de săbii, documente, împăratul, ceva care îți închide căile, drumurile. Cel mai bine este să planificați o afacere cu partenerul de viață aici, pentru a nu mai avea conflicte la munca pe care o aveți. Cu siguranță veți investi niște bani și aveți mare grijă la banii pe care îi investiți pentru a nu lăsa pur și simplu contul acela în care ați salvat, ați pus deoparte gol. Și, bineînțeles, pajul de săbii, niște informații false, vă supără ceva, poate chiar este un apel telefonic pentru că are de face cu sabie, e ceva care vă deranjează sau poate chiar auziți de niște probleme cu legea pe care le are cineva cunoscut vouă și va trebui să ajutați. Ce este bine este că puteți într-adevăr să investiți în voi și să lăsați problemele altora. Și unii dintre voi, aș spune, cu 10 ăsta de monede, 2 de cupe, ar fi bine să schimbați ceva în casă, să vă simțiți bine, iar Hierofantul poate chiar cumpărați ceva religios care vă face o mare plăcere și aduceți în casă. Faceți ceva care vă place. Și atunci veți fi perfect liniștiți. Numai bine, la revedere!